așteaptă. Te-am strigat cu disperare, cu înfrigurare și plângând. Am auzit o voce blândă și uimitoare răspunzând. Te-am rugat să-mi dai lumină, călăuzirea înțeleaptă. Cu nesfârșită-ți bunătate mi-ai spus numai atât, așteaptă. Să aștept? Ce să aștept? De ce? Stăteam înfrânt și rătăcit. Oare e mâna ta prea scurtă? Urechea ta n-a auzit? În genunchi, a câta oară te-am implorat un semn să-mi dai? Vreau un răspuns la rugăciune. Spune mergi sau spune-mi stai? M-ai învățat să vin la tine, să cer, să cred și voi primi. Ai promis că ești cu mine, să mă ajuți oriunde aș fi. Dar mă simțeam pierdut și singur și strigam. Tu răspundeai în șoaptă, cu dragoste și cu răbdare. Copilul meu iubit așteaptă. Eram dezamăgit și totul mi se părea cumplit, nedrept. Priveam spre cer cu neputință să mai aștept, dar ce să aștept? Atunci ai coborât la mine, m-ai privit în ochi, plângeai. Mi-ai spus, doreai un semn, o voce, atât e tot ce îți doreai. Aș fi putut să clatin munții, să întunec soarele pe cer. Aș fi putut să prind văzduhul, să înviez pe cei ce pierd. Dacă ți-aș arăta într-una ce să alegi să-ți fie bine, tu ai avea răspuns la toate, dar nu m-ai întâlni pe mine. Nu ai putea să simți iubirea cu care înconjor pe sfinți. Nu ai putea primi puterea pe care o dau celor înfrânți. N-ai aștepta tăcut o rază să alunge norii disperării. Nu ai simți odihna sfântă venită în urma încercării. N-ai ști să umbli prin credință, nu mai vedea că-s lângă tine. Inima ta cea zbuciumată nu s-ar mai odihni în mine. Nu ai cunoaște revărsarea iubirii mele pe deplin. Când Duhul Sfânt îți umple viața cu pace și cu har divin. Dacă durerea ta ar ține o clipă, nu ai lupta. Nu ai cunoaște biruința ce poți să o ai prin jertfa mea. S-ar împlini visele tale, dar dorul meu s-ar spulbera. N-aș mai putea să fac din tine o perlă în comoara mea. Deci, fiul meu, mergi prin furtună, gândind la zilele senine, știind că cel mai mare dar e să mă întâlnești pe mine. Chiar dacă nu găsești răspunsuri și viața îți pare prea nedreaptă, să-ți amintești că sunt cu tine, chiar și atunci când spun, așteaptă.